Matei, astăzi vom face un videoclip de Brawl Stars alături de Răzbi Brawl 1K. Da, așa. Alături de el. Scuzați-ne pentru zgomotul de pe fundal. Așa. Ce vrei să jucăm? Showdown? Jucăm duo. Dar asta să vedem că eu nu mi-am colectat. Uitați-vă și pe canalul lui, el și-a colectat chestiile. Așa. La ziua 13. Luăm skin-ul pe Colt. Wow. Fine skin. Și primești și primeri. Da. Și la ziua 14. Legendar. Mie mi-a căzut Brawler de aici. Să vedem ce pică. Ce e asta? Skin pe Surge, bine mă. Bine, bă. Bine bă, e șmeche skin-ul ăla. Da. Vezi? Să vedem. Puneți-l pe Surge. Mamă, dar e tare. Tot bă. cu skin-uri. Wow, frumos, haide. Și stai că mi le iau și... Bă, stai că am dat play din greșeală singur, nu. Nu contează. Intru și eu pe duo până atunci. Ba nu. Dau un meci pe solo? Nu știu dacă vrei, așteaptă dacă vrei. Dau un meci pe solo cu skin-ul ăsta nou pe Colt. Așa. Să vedem. Skin-ul pare tare șmecher. Așa, nu uitați să vă abonați și la canalul lui Răzvan. Chiar e fain skin-ul. Ăsta mi-a murit. Los cu Bonnie, Bonnie nu prea dă ok. Mă moară. Ok, bun. Mă moară colonelul Rufus. Și ce moară și pe cine Leon. Nu. Eu stau... L-am omorât. Showdown deja. Așa. Mamă, Da, bine, te mergem aștept. cu asta. M-am scos înapoi în tun. Facem cuplu de legendare. Da. Hai, ia ce fain e, care banană în mână. Da. Am omorât-o pe Nita. Așa. Haide, am câștigat și eu meciul. Plus 9. Locul nu l-ai luat? Da. Așa, stai că te invit. Să nu mai dai încă o dată ready. Uite, iar mi-a scăzut cineva de pe cont. Da, ca să știți, el e tot hackuit în continuu. Deci contul ăsta e hackuit. Efectiv, uite-te cât mi-a scăzut cineva. Nu, hacker. I-a scăzut 20.000 de trofee. Nu chiar. I-a scăzut aproape 1000. De capul meu. Deci el era să facă 20.000 de trofee și ce să vezi? Vin hackerii și scad 1000 de trofee. Nu. Cum scad? N-ai cum. Hackeri. Trebuie să-mi fac alt cont de Brawl Stars, nu mai ai cum cu contul ăsta. Ia ce șmecher dă. Îmi place skin-ul ăsta. Mie îmi place de Bonnie, ok. Hai pe Mandy. Mandy. Bine, bă. E ok, Bonnie. Uite-l Pe Barley. Cel mai bun. Era să mă moare Barley. Deja showdown. Mie îmi place că dă lung Bonnie. Ești mort? Nu, ajutor, mă prins și el, aproape. Te omor. Ia! Ok, am murit. Stai că mă duc după ea. Dă pe și mai. Dă-i. Un hit. Bine, bă. Locul 1. Loc 1 direct așa din prima. Așa. Hai să-mi fac și o trofeu. Star drop ce pică rar. Eu imediat îl fac pe al doilea. Dar să văd la quest-uri pe cine am. Am pe duo. Ready. A scris aici un prieten de-a nostru că vine cu noi cu sorcova. Fain. Ia. Am făcut ziua 70. Eu mai, uite, eu sunt la tier 69. Ready la tier 69. Ready. Hai că rupem tot. Așa. Vom da doar 2 ture. 3. 3, ok? 3 să fie și așa un pic mai lung videoclipul.
Așa. Unde să-i dăm? Bă, eu sunt aici cu un grif cu care chiar aș vrea să mă bat. Hai, L-am omorât. te ajut. Stai să... Bel. Las că omor eu. Așa, stai că vine Gale. Nu. Vezi să nu te omoare. Nu. Du-te ia power. Eu stau aici și mai dau hit-uri la el. Ok, ultima ta și... E acel nani acolo? Bine, bă. Crow. Ioi, mă moară crau. E ok, l-ai omorât. Uf. Stai că Îmi imediat place mor. cum dă banii asta. Ia, ce șmecher arată. Nu, am murit. Dă-i la nani. Bine, bă, locul 1. 2 ture la rând, locul 1. Facem 3 ture la rând. Hai să star drop și rar. Doar rar pică băieți. Dom. Dă-i. Ready. Mai am puțin și fac trofeele. Acesta va fi ultimul meci. Sperăm că va fi și o victorie. Ok. Uai! Îmi pare că câștigăm. Da, sigur. Cu Dacă crap, câștigăm, sigur. să dați like și subscribe. Neapărat. Locul 1. Și pe clopoțel ca să primiți notificări când postăm. Da. Nu uitați să vă abonați și la canalul lui Răzvan, Răzvi Brawl în UK. Postează videoclipuri cu Brawl Stars. Și poate Stumble Guys, poate, nu cred. Mai rar. Nu prea am postat până acum cu Stumble Guys, am postat doar stand-up și... Ioi. Nu. Bă, tu ai sărit pe ei? Nu contează că eu mor, eu. Ai. Nu, băi. Nu, nici nu cred. Oricum Locul trebuie doi. să apăsați butonul de like. Că, da, nu a fost luz. Păi bine, cam acesta a fost episodul.